Așează-te cât mai comod, culcat sau într-o poziție șezândă. Permite-i corpului să se destindă și să te simți comod, dar în același timp ești atent la ritmul respirației tale. Închizi încet ochii și respiri adânc în vreme ce începi să te relaxezi. Lasă-te ajutat și călăuzit de orice alte sunete auzi pentru a te destinde tot mai profund. Și în timp ce faci acest lucru, îți imaginezi că ești undeva într-un spațiu exterior frumos. Imaginează-ți o zi senină, cu soare strălucitor, care să-ți încălzească pielea, corpul. Acum, imaginează-ți că porți hainele tale preferate, favorite, cele mai comode dintre ele. Ești singur, numai și numai tu, desfătându-te cu libertatea de a exista, de a fi. Observ cât de frumos este cerul, albastru și senin, și simți o briză ușoară și familiară, cum adie, te mângâie, te îmbrățișează, iar de jur împrejurul tău se întinde frumusețea locului din natură care îți place cel mai mult. Iar acum observi o cărare care pornește într-o parte și te hotărăști să faci o plimbare pe acea cărare. Pentru că, dacă o privești, îți arată că este atât de îmbietoare. Te simți așa de liber să pornești într-o aventură, încât îți vine să faci tot ce străznește prin cap. Așa că pornești pe cărarea acea frumoasă, nefăcând altceva decât să te delectezi cu aceste senzații, cu aceste sentimente, cu aceste sentimente plăcute. Și în timp ce-ți continui drumul pe potecă, observ că în fața ta pare să se profileze un luminiș printre copaci. Apropiindu-te de capătul cărării, poți vedea că acolo te așteaptă 3 terase care coboară spre o poiană largă. În timp ce pășești pe prima terasă, observ că jos în luminiș se află o grădină frumoasă în care cresc toate florile și toate celelalte plante preferate de tine. Totul pare atât de colorat și atrăgător
Dar ca să ajungi acolo, trebuie să cobori peste toate cele 3 terase, dintre care fiecare are câte o scăriță cu 5 trepte. Într-un moment, te voi ajuta să cobori acele trepte și cu fiecare pas pe care îl vei face, îți vei îngădui să devii tot mai relaxat, mult mai relaxat decât ești acum. Lasă-ți doar ca fiecare mușchi să se relaxeze și să se risipească orice tensiune din fiecare parte a corpului tău cu fiecare pas pe care îl faci. Cu fiecare pas devii din ce în ce mai relaxat și lași ca ceea ce se vede în jurul tău să devină tot mai îmbietor, mai viu și mai limpede în mintea ta. Acum voi număra toate treptele care coboară până la a doua scară, până la a doua terasă. Cu fiecare pas pe care îl faci, nu faci altceva decât să-ți spui: mă relaxez de 2 ori mai mult, profund, profund. Ok. 1. Faci primul pas care te relaxează. 2. Mai profund. Cobori. Acum 3. Mai relaxat. 4. La fel de relaxat, profund. Iar cu acest pas ajungi pe terasă simțindu-te de 2 ori mai relaxat. 5. Stai un moment și respiri adânc. Inspiri prelung, iar când respiri, lași acea relaxare să se scurgă prin toate părțile trupului tău, savurând doar căldura soarelui pe piele și frumusețea acestui loc pe care l-ai creat. Într-un moment, te voi ajuta să cobori la următoarea serie de trepte, ajutându-te să devii și mai relaxat. Ok, vom face asta împreună. 1. Și faci acel pas, relaxându-te și mai mult. 2. Îți spui: sunt de 2 ori mai relaxat, profund relaxat. 3. Te simți destins, comod. 4. Mult mai profund. Și 5. Iar acum stai pe terasă, pe a 3-a terasă, și doar o serie de trepte te mai desparte de poarta grădinii tale. Hai să pornim acum într-acolo și cu fiecare pas pe care îl faci, te rog să-ți spui: intru acum într-o stare minunată de transă profundă, eliberatoare, poate chiar vindecătoare. Ok, acum pornim
1. Și îți spui, intru într-o stare profundă de transă. 2. Te simți tot mai relaxat, confortabil. 3. Aproape că ai ajuns. 4. Iar pe treapta următoare te rog să-ți spui, sunt într-o stare de transă profundă, tămăduitoare. Și în timp ce respiri adânc și te bucuri de senzațiile plăcute pe care le creezi, vei putea spune că te simți bine, corporal, mental și spiritual. Savurând aceste senzații, arunci o privire prin grădina ta. Și observ că în mijlocul tuturor acestor frumuseți se află o mică fântână, lângă care este instalat un scaun foarte comod. Iar acest scaun așteaptă numai să te așezi. Și atunci când te așezi în el, să uiți de toate necazurile și suferințele tale. Poți prefera să-ți scoți pantofii și să te delectezi cu senzația ierbii bogate sub tălpi și printre degetele de la picioare, în timp ce mergi prin grădină spre scaunul, fotoliul, șezlongul cel mai comod. Bucură-te de aceste senzații acum, când pășești încet și ușor în direcția scaunului. Ajuns aproape de fântână, unde se aude clipocitul liniștitor al apei, poți să te așezi în șezlong. În timp ce te instalezi și constați cât de senină și calmă și liniștită este mintea ta. Iar corpul se relaxează tot mai mult și te cufunzi tot mai tare în acest scaun, fotoliu sau șezlong, așa cum ți l-ai imaginat tu. Cu ochii închiși, te bucuri de senzațiile de căldură din corpul tău. Începi să observi lumina soarelui care îți colorează ușor interiorul ploapelor în tonuri blânde de portocaliu și galben. Creând o senzație atât de plăcută încât îți lași mintea să se destindă și gândurile să plutească în derivă departe, departe de tot. Acum, dacă ai putea, nici n-ai mai deschide ochii, atât de confortabil te simți. Și acum se întâmplă un lucru mult mai interesant.
lumina caldă și relaxantă pe care ai văzut-o în interiorul ploapelor pare să crească, să se extindă. Acum o simți cum îți înconjoară tot capul, scăldându-l într-o aură blândă, confortabilă, pașnică și tămăduitoare. Și îți dă o senzație de purificare, de vindecare profundă, de echilibrare. În timp ce te bucuri de această lumină, constați că poți efectiv să o faci să crească și să se miște. Puțin câte puțin, o simți cum se scurge pe fața ta, se răspândește prin gât, o simți cum trece peste umeri, peste pieptul tău, apoi îți învăluie și spatele, cuprinzând toată partea de sus a trupului într-un sentiment de alinare și îndepărtând orice tensiune sau disconfort. Iar această lumină îți dă o senzație puternică de vindecare. Și mai observ că pe măsură ce te relaxezi, cu atât lumina crește, se dezvoltă mai mult. Așa că inspiră adânc și ține aerul în pieptul tău. Iar apoi expiri profund, lăsând pur și simplu această aură să crească și să ți se scurgă în jos prin brațe, peste piept, alungând orice disconfort care ar putea fi fost acolo înainte, ca și când ai face o baie caldă de lumină. Începi să te simți comod, din ce în ce mai comod, din ce în ce mai liniștit în propriul tău trup, în propriul tău corp, ca și când te-ai întors la sursă, ca și când acum întâlnești cea mai minunată și cea mai deosebită stare în care te poți afla. Și observ cum această stare, odată cu această lumină, se prelinge încet peste abdomen, scăldându-te în această lumină blândă, tămăduitoare, ajutându-te să te relaxezi profund. Și spălând orice senzație neplăcută. Ca o lumină lichidă, curge acum în jos, peste coapse, făcându-le să se relaxeze mai profund ca oricând, în timp ce tu te relaxezi într-o stare profundă de relaxare. Și în timp ce continuă să curgă în jos, continuă să se scurgă, să se prelingă, o poți simți cum trece prin genunchi, ajunge în pulpe,
și lași această senzație de relaxare profundă, vindecătoare, să devină tot mai adâncă și mai puternică, înlăturând orice disconfort, orice tensiune care mai era în corpul tău. Și înainte de a-și continua drumul către picioarele tale, tragi adânc aer în piept, prelung, și reține-l în corpul tău. După aceea expiri ușor, lăsând ca această lumină să devină tot mai puternică și mai puternică, pe când începe să curgă în jos, să se scurgă, să se prelingă spre labele picioarelor. Și tot trupul ți se relaxează mai puternic ca oricând, scăpând de orice tensiune, orice necaz și orice neplăcere, eliberându-te de toate rezidurile emoționale negative pe care le-ai acumulat în corpul tău până în acest moment. În timp ce simți lumina prin trup, observ că pare să curgă în continuu, urcând acum înapoi, încet, de la picioare spre cap, apoi iar în jos și de fiecare dată când circulă prin trup și peste trup, te ajută să te simți din ce în ce mai confortabil și mai liber. Acum permiți încă o dată ca această lumină să străbată pe toate părțile corpului tău, trece prin tot corpul, oprindu-se în orice loc unde ai dori să devină mai puternică, acolo unde simți tu că ai nevoie de mai multă energie. Și când te oprești acolo, respiri profund, mai tragi odată aer în piept, iar când expiri, îți lași corpul să se relaxeze tot mai mult și atunci poți observa cât de puternică poate deveni lumina doar cu un singur gând în timp ce expiri. Și cât de ușor poți savura doar încă puțină relaxare și confort și cum te poate ajuta să uiți, măcar pentru câteva momente, de orice senzație care te-a deranjat înainte. Iar aceste momente în care uiți de acele senzații care te deranjează, pot începe să acopere intervalul de timp tot mai lungi de la o zi la alta, până când acest timp devine tot mai lung, până când observarea oricăror senzații de confort devine doar un moment de respiro. Și îți imaginezi cum acea lumină devine din ce în ce mai puternică, umplându-ți tot corpul cu lumină și relaxare. Te rog să stai câteva momente, să nu judeci, să nu gândești, să nu etichetezi, pur și simplu fii
și savurează confortul din corpul tău. Și simți liniștea din sufletul și din mintea ta, respirând adânc în timp ce acorzi atenție ritmului respirației tale. Iar acum observi senzațiile diferite pe care ți le dăruiește această lumină albă, vindecătoare. Te voi lăsa să te delectezi în liniște pentru câteva momente și să poți practica lăsarea acestei lumini să devină și mai puternică și mai profundă, mai liniștitoare. Iar acel moment de liniște profundă începe acum. Ok. Imediat o să număr rar de la 5 până la 1 și cu fiecare număr pe care rostesc, lași să revii la starea cotidiană de conștiință, păstrând în corpul tău aceste senzații plăcute, menținându-le cu tine o perioadă mai lungă de timp. 5. Încet, ușor, cu blândețe, simți că devii mai conștient de sunetele din jur. 4. Ochii îți devin mai limpezi sub ploape, menținându-ți acele sentimente plăcute în timp ce ele continuă să devină tot mai puternice. 3. Trupul e umplut de o energie nouă, minunată. 2. La pasul următor vei putea deschide ochii simțindu-te înviorat și relaxat, cu gânduri și senzații plăcute, răspândindu-se prin minte și trup. Miști ușor brațele, picioarele. 1. Deschizi încet ochii. Ești complet conștient, relaxat, comod și te bucuri în continuare de această stare minunată, deosebită pe care ai trăit-o astăzi în această relaxare și îi permiți să devină parte integrată a subconștientului tău și să se manifeste în tot ceea ce gândești, în tot ceea ce faci, în tot ceea ce ești
toată ziua, toată săptămâna, poate chiar toată luna. Te îmbrățișez